Salut și bine v-am regăsit la un nou episod de Fortnite. Acesta deja este episodul 12 și totodată va fi și ca test al acestui nou microfon. Și da, să-mi scrieți în comentarii cum se aude. Ok, hai chiar aici la Salty Springs. Așa pentru început. Ok. Zic eu, la casa asta. Nu, sau hai la ea. Că e mai aproape de benzinărie. Ok. Văd că mai vin mulți pe aici. Destul de mulți. Hai că deja este unul care vine care se duce direct acolo. Ok. Ok. Ok, nu-i nimic pe aici. Unde e etajul 2 la casă? Da, asta e doar cu un etaj. Ok. Văd că sunt doi în casa asta, cred că se bat sau ceva. Uite-l că la construiește acolo. Și-a făcut un box. Hai, mă, hai. Mă dau așa mai spate că deja vine ălalt. What? Cum a murit mă ăla? Și de unde trece? Avea scar legendar, lol. Lol. Norocosul. Ok, hai direct în următorul meci. Ok, deci, hai să ne dropăm. Da, chiar oriunde să ne dropăm meciul acesta. Hai la Lazy Lake. Sau nu, știi ce? Hai la Autorite. Hai aici la Autorite. Că poate luăm și Dramganul și fugim tot meciul. Ok. Cred că vine și asta. Da. Vine și asta. Vin mai mulți. Vin chiar mult mai mulți decât credeam eu inițial că o să vină. Gen. Ok. Bă, dar ce dracu, bă, deci cele mai leve arme din toată joaca asta, bă. Ce naiba. Nu-mi pică niciodată nimic bun loot în joaca asta. Ok, hai în următorul meci. Ok, deci hai să ne dropăm la Frenzy Farm, locația noastră preferată, chiar aici. Ok. Mamă, ce-i buguit skin-ul ăsta. Uite cum mi se mișcă fundul. Lol.
Din câte știu, ăsta e pentru cele mai buguituri gen skill-uri din joacă. Uite cum îi face corpul. Lol. Ok. Da, mort. Ok. Hai că a murit ăsta. Da, bă, construiește, mă. Bă, deci, ați observat? Nu-mi construia perete. Nu-mi construia perete și oricum că n-aveam shotgun. Bă, deci, eu chiar urăsc ce ar shotgun-urile. Nu știu, asta era părerea mea personală. Ok, hai deja direct în următorul match și cred că acela deja va fi ultimul match. Pentru episodul de azi sau poate vom mai juca câteva. ASMR. Salut, ce bine am regăsit la un nou episod. Salut, ce bine am regăsit la acest vechi episod.
Ok, deci... Ok. Hai să ne dropăm... hai la solte. Solte Springs exact la casa aia. Ok. Bă, deci acum mai târziu chiar nu știu ce m-a apucat. Pur și simplu când și eu așa random. Mă plictisesc. Bă, să-mi scrieți în comentarii dacă așteptați să se înceapă școala sau dacă nu doriți. Bă, după părerea mea chiar aș dori. Că deja chiar m-am săturat să stau în casă doar. Nică deja chiar e culmea. Asta că trăi deasupra mea. Da, da. Ok, văd că mai vine unul. Mort și ăsta. Și acum hai să lutăm ce a mai rămas, gen. Ok. Burstul ăsta, saltul ăsta. Bă, de burst nu o să am nevoie. Sta tot așa, nu o să am nevoie. Ok, hai că e mociola. Mi-ar trebui ceva heal, ceva miniuri. Chuck splash-uri cel mai bine ar fi. Oh, uite că are ăsta. Un mini. E bun și ăsta. Oricum, e bun și ăsta. Oh, nice, launchpad, launchpad, launchpad. Nice, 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 nice. Am văzut niște de astea. Ok, uite, uite-le. Dacă iau și undița asta să fie. Ok. E unul aici, parcă deja o știu. Nu, nu e. Lol. Văd acolo lama. Hai repede la ea.
Asta e un pic să iau unița aia. Ok. Pușcătul de acolo n-aș prea vrea să mă duc. N-aș prea vrea să mă duc să mă risc acolo. Vine unul cu mașina, dar nu știu din ce direcție. A, uite-l. Lol. Mamă, cum mi-a dat ăla headshot așa direct. Hai, ce o să faci? Hai round-ul. Ce o să-mi faci? Ce o să-mi faci? Cum o să-mi iei high ground-ul? Ok. Bă, știi, aș putea lua burstul ăsta. Să fiu sincer. Și... nu știu ce să las. No, hai că las Slackfish-ul ăsta. Ok. No. Hai că nici benzină nu prea are. Hai, repede, repede. Ok, niște player se bat acolo. Hai că sunt morți amândoi. Mă duc repede la ei și plec cu launchpad-ul. Bă, parcă mi s-a părut că avea ăsta ceva legendar, dar nu știu exact din ce cauză. Oricum, o stăm foarte bine atunci când vine vorba de materiale. Și pun aici launchpad-ul. Și hai în zonă. Mamă, dar nu mi-am dat launchpad-ul chiar foarte bine. Dar oricum nu-i nimic, că mai am unul. O să folosesc pe ăla că nu prea am încotro. Ok, Angel. LOL? LOL? Ăsta e meciul nostru norocos, presupun. 6 kill-uri și deja 2 lame. Nice! E chiar foarte, foarte nice. Da, mi-a dat unul snipe, dar nu știu ce... Ah, uite-l. Bă, bro, dar eu chiar nu vreau să mă bat acum cu tine. Așa că... voi pleca.
Bă, sincer să vă zic, eu idee n-am de unde trage, cred că de acolo din vârf. Dar stă cumva campează bine, gen. Ok. În loc de asta voi lua hunting-ul. Și hai repede în zonă. Fugim repede, greu de tot în zonă. Mamă, ce bine stăm pe material. Cam puțin lemn așa, dar nu-i nimic, că e bine. Bă, care-mi trage mace? Ok, pe asta am omorât-o. Bă, care-mi dă mă sniper-urile astea, bă? Bă, mor! Bă! Nu te cred cum a scăpat ăsta, bă. Nu te cred. Da, nu-i nimic, locul 11 oricum. Erau foarte mulți aici. Ok, deci da, cam atât a fost și cu acest episod, presupun. Eu am fost Aladin. Și ăsta a fost noul meu microfon Genesis Radeon 400. Să-mi scrieți în comentarii cum se aude. Și da, pa, ne vom revedea data viitoare.